Tractorul U650, gândit de proiectanții brașoveni în anii 60, a cucerit rapid multe piețe din lume. S-a vândut cel mai bine în Iran, peste 270.000 de bucăți, dar și în Egipt, unde au fost trimise peste 82.000. Modelul a avut un succes atât de mare încât, după ce uzina tractorul s-a închis, mulți oameni de afaceri egipteni au început să le caute pe cele vechi pentru a le recondiționa. Tractorul U650 este un tractor relativ simplu. Este un tractor pe care toată lumea știe să-l repare. În Egipt este condus până și de copii de 12 ani și repară acești copii de 12 ani. În 2008, un om de afaceri egiptean a cumpărat licența și tot ce ține de acest model și a reînceput să-l fabrice. Mai întâi la Brașov, apoi a mutat fabrica la Băicoi, în județul Prahova. În nici 2 ani a exportat în Egipt 110 tractoare noi. Contractele au fost date însă peste cap de Revoluția Arabă. Acum o companie care lucrează pentru armata egipteană vrea să reia producția. 5 tractoare au fost trimise deja pentru testare. Partenerul vrea ca toate piesele să fie românești, iar tractorul să arate identic cu cele produse înainte de 1989. Este foarte greu, deoarece multe societăți de pe orizontală care produceau componente de tractor s-au închis, dar încercăm să le reactivăm. Să fie cam în jur de 300 de bucăți, dar acum e primul contract care îl facem de anul ăsta și sperăm să fie în continuare. Planurile sunt ca în fiecare lună să plece câte 25 de tractoare noi spre Egipt. Noi acum suntem dimensionați pentru 10 tractoare pe lună. 300 pe an presupune deja dublarea forței de muncă. Să sperăm că merge și avem comenzi, în principiu, ca să avem și noi de lucru, nu? La Băicoi se face deja selecție pentru personal suplimentar, pentru că cifra de afaceri s-ar putea tripla.